să aducă. Se învârte, se învârte. Cristi! Se învârte. Ce-i puiul? Bă, ce să fac dacă s-o dus? Deja tras frână de mână, Pentru puiul. că iei curba aia cum nu trebuie. Tu așa faci sens, în viteză. Puiu! Puiu! Ce, mă, că nici nu... Dacă nu ești cu mine ca al dracu, că nu ești cu mine, nu faci așa. Nici măcar nu scurte, nici măcar nu scurți roțile. Dar nu mă Acum cum interesează. schimb viteza? Nu o schimbi, mergi între a patra până îmbătrânești și îți pică mintea de copil mic. Au, până... De ce m-ai bătut? Că Pentru că fix o faci intenționat. Dar nu am înnecat, s-a Intenționat, faci, de când ești cu mine faci.